Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. O clipă, o mângâiere. Ceea ce a dezvăluit plimbarea secretă dintre Birce Acalay și Ibrahim Cielicol. Nu toate sentimentele au nevoie de cuvinte. Uneori, un gest trecător, o atingere involuntară, sau nu chiar atât de involuntară, este suficientă pentru a face ca tot ce nu a fost spus să devină vizibil. Exact asta s-a întâmplat între Birce Acalay și Ibrahim Cielicol în timpul unei zile de filmare aparent obișnuite. Nimeni nu se aștepta ca o simplă pauză să se transforme în scântei a unei povești nespuse, dar imaginile surprinse de un obiectiv atent spun mai mult decât orice interviu. Mergând împreună, departe de agitația platoului de filmare, siluetele lor se conturau pe fundalul luminii slabe a după amiezii. Au mers în tăcere, ca doi oameni care nu aveau nevoie să umple spațiul cu cuvinte. În timpul acelei plimbări, s-a întâmplat ceva care a luminat rețelele de socializare, mâinile lor, pentru o clipă, s-au atins. Nu a fost un gest forțat, cu atât mai puțin unul casual. A fost una dintre acele mișcări mici, spontane, care trădează o intimitate ce încă nu a fost făcută publică. Acel contact ușor, acea atingere delicată, a fost surprinsă de obiectivul unui fotograf care nu și-a imaginat niciodată că documentează unul dintre cele mai discutate momente ale anului. Fotografiile s-au răspândit în câteva minute și au provocat o agitație imposibil de stăpânit. O expresie a unui sentiment surprins, au scris fanii, și nu au exagerat. Pentru că acea atingere, deși scurtă, a fost intens elocventă. Complicitatea care îi pătrunde pe Birce Acalay și Ibrahim Cielicol nu se limitează la performanțele lor de pe ecran. Există ceva mai profund, mai autentic, care alunecă între scene, între pauze și pauze. Și acea plecare de pe platourile de filmare nu a servit decât la confirmarea ceea ce mulți bănuiseră de mult. Că există ceva între ei care merge dincolo de muncă. Cel mai surprinzător lucru este modul în care au ales să se izoleze, să scape de ritmul frenetic al platoului de filmare. Nu au căutat cabinele de probă sau spațiile comune ale echipei. Au plecat împreună, mergând fără țintă, ca cineva care are nevoie să respire în compania celuilalt. Această alegere, atât de simplă la suprafață, vorbește de la sine. Pentru că atunci când cineva alege să-și împartă timpul liber, tăcerea, umbra, rostește mai mult decât 1000 de discursuri. Este o afirmație care nu are nevoie de microfoane. Privirile dintre ei au fost întotdeauna un subiect de discuție. În fiecare scenă, poți simți o intensitate care depășește ceea ce a fost repetat. Este ca și cum fiecare întâlnire vizuală dezvăluie o lume intimă la care doar ei au acces. Și spectatorii simt asta. Pentru că există conexiuni care nu pot fi falsificate. Camera poate minți despre multe lucruri, dar niciodată despre chimie. Deși cuplul nu a comentat imaginile, și acea tăcere vorbește de la sine. Nu există negări sau explicații. Iar asta, într-o industrie în care totul este clarificat și justificat, este aproape o confirmare. Când doi oameni aleg să nu vorbească despre evident, păstrează ceva. Protejează ceea ce nu vor să transforme într-un spectacol. Și asta, paradoxal, este ceea ce face filmul și mai fascinant. Fanii ambilor actori au urmărit fiecare gest împărtășit de când au început să lucreze împreună. Au colecționat interviuri, fotografii, chiar și pauze în filmări în care sunt văzuți împărtășind râsete de subînțeles. Dar această ieșire a luat prin surprindere. A fost reală, în afara scenariului, departe de scenariu. A fost un moment în care doi oameni au fost ei înșiși. Și acolo se naște adevărul. Nu este prima dată când un cuplu fictiv a determinat publicul să suspecteze o poveste în afara scenariului.
Dar povestea dintre Birce Akalai și Ibrahim Celicol are o textură diferită. Este mai sobră, mai reținută, dar nu mai puțin puternică. Există ceva matur în felul în care se privesc unul pe celălalt, ceva calm, ca și cum nu s-ar grăbi. Ca și cum ar fi știut că lucrurile importante se coc în tăcere. Acel moment în care mâinile lor s-au atins a devenit simbolic. O secundă care a surprins ceea ce toată lumea voia să vadă, dar nimeni nu îndrăznea să spună. Un gest care a dărâmat barierele dintre personaj și persoană. Pentru că dragostea, sau ceva foarte asemănător, nu vine întotdeauna cu fanfară. Uneori, vine cu atingerea degetelor, cu o pauză lungă, cu o plimbare tăcută împărtășită. Conversația de pe rețelele de socializare a fost imediată și pasională. Unii au afirmat că romantismul este deja un fapt. Alții au preferat să vorbească despre o prietenie profundă. Dar toți au fost de acord asupra unui lucru. Ceea ce se vedea în acele imagini nu era un act. Era apropiere. Era încredere. Era ceva ce niciun scenariu nu putea scrie cu asemenea precizie emoțională. Cei mai atenți au observat chiar și felul în care Birce Akalai s-a întors ușor spre Ibrahim Celicol în timp ce mergea. Un gest protector, aproape imperceptibil, care indica faptul că se simțea confortabil, încrezătoare. Și el, la rândul său, mergea cu acel zâmbet pe jumătate care apare doar atunci când ești exact acolo unde vrei să fii. Între ei, tăcerile păreau să aibă propriul lor limbaj. Nimeni nu știe sigur ce se află între ei. Dar adevărul este că așteptarea mai multor imagini, a mai multor momente furate, a început. Pentru că atunci când doi oameni generează acea curiozitate, acel magnetism, este imposibil să nu vrei să știi mai multe. Și dacă decid să continue să le păstreze pentru ei, vor fi și respectate. Pentru că intimitatea, atunci când este adevărată, nu are nevoie de martori. Echipa de producție, deși discretă, a sugerat că totul dintre ei curge cu o naturalețe extraordinară. Și poate aceasta este cheia conexiunilor. Nimic nu pare forțat. Totul este moale, calm, ca o melodie care se desfășoară în timp. Și acea plimbare nu a fost nimic mai mult decât o altă strofă din acel cântec încă nescris. Poate că mâine vor apărea imagini noi, fraze noi, o declarație. Poate că preferă să continue să cultive această legătură departe de lumina reflectoarelor, între priviri și tăceri, între momente de filmare și plimbări. Ceea ce este clar este că publicul a ales deja. Vor să creadă. Pentru că există povești care nu au nevoie de intrigi. Au nevoie doar de un gest real pentru a deveni de neuitat. Pascali